pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindene ești și toate le plinești, Visierul bunătăților și Dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem Ție ca unui stăpân noi, păcătoși și robii Tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nătăjduit. Nu te mânia pe noi foarte, nici nu pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide o nouă binecuvântată născătoare de Dumnezeu, ca să nu pierim noi cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne izbăvim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut, nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om. Și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat, ce a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi. Și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă, să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl purcede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! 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 Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu! Veniți să ne închinăm și să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu! Veniți să ne închinăm și să cădem la Însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru! Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă cererea mea întru adevărul Tău, auzi-mă întru dreptatea Ta. Să nu intri la judecată cu robul Tău, că nimeni din cei vii nu-i drept înaintea Ta. Vrăjmașul prigonește sufletul meu și viața mea o calcă în picioare, făcutu-mă să locuiesc în întunerica morții cei din veac. Mâhnit e Duhul în mine și inima mea încremenită în lăuntrul meu. Adus-mi aminte de zilele cele de demult, cugetat am la toate lucrurile Tale, la faptele mâinilor Tale m-am gândit. Întins am către Tine mâinile mele, sufletul meu însetat de Tine ca un pământ fără de apă. De grabă auzi-mă, Doamne, că a slăbit Duhul meu. Nu-ți întoarce fața Ta de la mine ca să nu mă asemăn celor ce se pogoară în mormânt. Fă să aud dimineața mila Ta, că la Tine mi-e nădejdea.
Arată-mi calea pe care voi merge, că la Tine am ridicat sufletul meu. Scapă-mă de vrăjmașii mei, că la Tine alerg, Doamne. Învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu. Duhul Tău cel bun să mă povățuiască la pământul dreptății. Pentru numele Tău, Doamne, dăruiește-mi viață. Într-o dreptatea Ta scoate din necaz sufletul meu. Fă bunătate, destârpește pe vrăjmașii mei și pierde pe toți cei ce necăjesc sufletul meu, că eu sunt robul Tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție! Dumnezeu este Domnul și S-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și S-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și S-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Întru Tine, Maică, cu o sârdie s-a mântuit cel după chip, că luând crucea ai urmat lui Hristos și lucrând ai învățat să nu se uite la trup, căci este trecător, ci să poarte grijă de suflet, de lucrul cel nemuritor. Pentru aceasta și cu îngerii împreună se bucură preacuvioasă Maică Elisabeta, Duhul Tău. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale șterge fără de legea mea. Spală-mă întru totul de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește. Că fără de legea mea eu o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unui am greșit și rău înaintea Ta am făcut, așa încă drept ești Tu întru cuvintele Tale și biruitor când vei judeca Tu. Că iată într-un fără de lege m-am zămislit și în păcate m-a născut Maica mea. Că iată adevărul ai iubit, cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii Tale mi-a arătat mie. Stropi-mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla-mă vei și mai mult decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucurase vor oasele cele smerite. Întoarce fața Ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inimă curată zidește întru mine, Dumnezeule, și Duh drept înnoiește întru cele din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața Ta și Duhul Tău cel Sfânt nu-L lua de la mine. Dă-mi iarăși bucuria mântuirii Tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile Tale și cei necredincioși la Tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucurase va limba mea de dreptatea Ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta, că de-ai fi voit jertfă ți-aș fi dat, arderile de tot nu le vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită Dumnezeu nu o va urcisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea Ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului, atunci vei binevoi jertfa dreptății, prin osul și arderile de tot, atunci vor pune pe altarul Tău viței. Veniți toți credincioși și să aducem smerite laude și cântări duhovnicești preacuvioasei Maicii noastre Elisabeta, care pentru împărăția cerurilor a lepădat bogăția și slava celor trecătoare și cu virtutea milosteniei s-a împodobit, iar prin moartea ei cea mucenicească de cununa măririi în ceruri s-a învretnicit. Pentru aceasta și noi cu mulțumire și cu evlavie să o lăudăm zicând: Bucură-te, Sfântă preacuvioasă Elisabeta, nouă muceniță a lui Hristos! Din pruncie ai avut sădită în inima ta virtutea smereniei și a dragostei pentru cei aflați în nevoi, iar sporind cu vârsta și cu priceperea ai viețuit în cumpătare și în întreaga înțelepciune, că nici frumusețea ta cea aleasă, nici bogăția, nici slava acestei lumi nu ți-au plecat sufletul spre păcat, ci în toate cu bună cucernicie ai petrecut, pentru care și noi te lăudăm așa. Bucură-te, mlădiță din vie domnească, bucură-te că ai odrăslit din seminție împărătească, bucură-te că din pruncie în smerenie ai viețuit, bucură-te că părinții tăi dragostea pentru aproapele în inimă ți-au sădit, bucură-te că odată cu vârsta ai sporit în înțelepciune, bucură-te că nu te-ai trufit cu bogăția și bunul tău nume, bucură-te că frumusețea ta pe toți i-a uimit, bucură-te că și cu frumusețea cea din lăuntru te-ai împodobit. Bucură-te, chip de blândețe și de cuvință în toate, bucură-te și ne învață a te cinsti după dreptate. Bucură-te, Sfântă preacuvioasă Elisabeta, nouă muceniță a lui Hristos! Văzându-ți o sârdea spre toată fapta bună, Dumnezeu a socotit să altoiască mlădița sufletului tău în via cea roditoare a dreptei credințe,
Pentru aceea, lăsându-ți patria și părinții, ți-ai urmat soțul în pământul binecuvântat al Rusiei Ortodoxe, de a cărui sfințenie, împărtășindu-te, ai cântat cu mulțumire lui Dumnezeu, aliluia. Nici palatele împărătești, nici strălucirea veșmintelor, nici slava de la oameni nu au clintit sufletul tău cel zidit pe piatra virtuților, ci mai cu o sârdie ai înmulțit talentul milosteniei, făcând bine celor lipsiți, flămânzi și săraci, care te cinsteau ca pe o stăpână și o crotitoare a lor, împreună cu care te lăudăm așa. Bucură-te că din apusul cel rătăcit în credință la lumina răsăritului ortodox ai venit. Bucură-te că prin economia lui Dumnezeu cu un prinț rus binecredincios te-ai însoțit. Bucură-te că descoperind frumusețea ortodoxiei, ochii sufletului ți s-au deschis. Bucură-te că harul Duhului Sfânt de inima ta s-a atins. Bucură-te că primind sfântul botez în Hristos te-ai îmbrăcat. Bucură-te că talentul cel dat ție mai cu o sârdie l-ai lucrat. Bucură-te că sămânța dreptei credințe în pământul inimii tale a rodit. Bucură-te că prin faptele tale bune ai adus rod însutit. Bucură-te că ai înmulțit milostenia pentru cei necăjiți. Bucură-te că ai purtat grijă de cei bolnavi și lipsiți. Bucură-te, sfântă preacuvioasă Elisabeta, nouă muceniță a lui Hristos. Următoarea smerenie lui Hristos te-a arătat cu fapta cuvioasă Elisabeta, că fiind ucis soțul tău de cei fără de lege, te-ai plecat voi dumnezeiești fără împotrivire, întărindu-ți inima pe piatra credinței și a răbdării și cu mulțumire cântând lui Dumnezeu, aliluia. Iubiți pe vrăjmașii voștri, a zis Domnul, iar tu, cuvioasă, urmând poruncii sale, ai cercetat în temniță pe ucigașul soțului tău și cu blândețe l-ai îndemnat la pocăință, ca să-i câștigi sufletul pentru împărăția lui Dumnezeu, de care lucru minunându-ne cu evlavie te lăudăm așa. Bucură-te, cuvioasă, că la apa durerii Dumnezeu te-a cercat, bucură-te că voii lui celei atotputernice cu smerenie te-ai plecat, bucură-te că moartea soțului tău ca din mâna lui Dumnezeu ai primit. Bucură-te că suferința și întristarea cea multă de Hristos nu te-au despărțit. Bucură-te că pe ucigașul cel năimit ai voit să-l aduci la pocăință. Bucură-te că învățându-l cu blândețe l-ai povățuit pe el la credință. Bucură-te, porumbiță fără de răutate, care pe vrăjmașii tăi ai iubit. Bucură-te a Domnului următoare care porunca dragostei ai plinit. Bucură-te caldă rugătoare pentru cei întemnițați și asupriți. Bucură-te gramnică ajutătoare care împaci pe cei învrăjbiți. Bucură-te sfântă preacuvioasă Elisabeta, nouă muceniță a lui Hristos. Văzând zădărnicia celor trecătoare, ai lăsat palatele împărătești și slava de la oameni ca să-ți agonisești locaș nepieritor în ceruri și împărțindu-ți averile, ai lepădat toate desfătările lumii acesteia, urmând lui Hristos, cel ce a sărăcit de bună voie pentru noi, căruia neîncetat îi cântai aliluia. Bun și frumos lucru este să locuiască frații împreună, că unde este unirea, acolo a poruncit Domnul binecuvântarea și viața până în veac. Acestea știind, cuvioasă Elisabeta, și umplându-te de râvnă fierbinte, ai ridicat lăcaș sfânt de rugăciune și de milostenie către cei sărmani, pentru care toți cu credință te lăudăm așa. Bucură-te că sufletul tău nu a aflat odihnă în palatele împărătești. Bucură-te că pentru dragostea împăratului ceresc împreună cu săracii ai voit să locuiești. Bucură-te că lepădând slava și bunul neam, viața ți-ai închinat lui Hristos. Bucură-te că averea pământească o ai socotit de prisos. Bucură-te că mănăstire mare spre slava lui Dumnezeu ai întemeiat. Bucură-te că întrânsa multe suflete odihnă au aflat. Bucură-te că milostenia mult ai iubit, bucură-te că dăruind însutit ai dobândit, bucură-te că viața ți-a fost ardere de tot pentru a aproape lui mântuire, bucură-te că și pe noi ne ocrotești cu a ta milostivire, bucură-te sfântă preacuvioasă Elisabeta, nouă muceniță a lui Hristos. Arzând cu Duhul de dragoste a lui Hristos, ai primit marele și îngerescul chip al călugăriei și îmbrăcându-te în haina mântuirii și în platoșa dreptății și încingând mijlocul tău cu puterea adevărului, ai stat cu tărie împotriva vrăjmașilor văzuți și nevăzuți, cântând lui Dumnezeu cu bucurie, aliluia. Intrând pe calea cea strâmtă a viețuirii monahicești, ai înmulțit ostenelile și nevoințele tale și cu smerenie ai purtat grijă de sufletele încredințate ție spre povățuire. După cuvântul Mântuitorului care zice,
Cel ce voiește să fie mai mare între voi să fie slujitorul tuturor, iar noi, minunându-ne de o lepădare de sine ca aceasta, cu evlavie te lăudăm zicând, bucură-te că primind îngerescul chip mireasa lui Hristos te-ai făcut, bucură-te că prin înfrânare și curăție viață îngerească ai petrecut, bucură-te că trupul tău cel trudit pe o scândură îngustă îl odihneai, bucură-te că nedând somn ochilor tăi, cu asprime în toată vremea te nevoiai, bucură-te în privegheri și rugăciuni pururea stăruitoare, bucură-te a obștii tale preanțeleaptă povățuitoare, bucură-te a virtuților evanghelicești grădină, bucură-te icoană de dragoste creștină, bucură-te chip ale lepădării de sine, bucură-te bucuria celor ce te urmează pe tine, bucură-te sfântă preacuvioasă Elisabeta, nouă muceniță a lui Hristos. Iubind pe Dumnezeu din toată inima și pe aproapele tău ca pe tine însăți, ai plinit cele din tâi porunci ale legii lui Hristos, arătând prin pilda vieții tale că nevoința monahicească și grija de cei lipsiți sunt împreună lucrătoare la mântuirea sufletului. Pentru aceea, te-ai făcut tuturor toate și cu o sârdie ai cântat lui Dumnezeu, aleluia! Luând ca ocrotitoare ale mănăstirii tale pe Sfintele Marta și Maria, surorile lui Lazar, care au primit cu dragoste în casa lor pe Mântuitorul, te-ai făcut vrednică următoare a lor, slujind cu o sârdie celor lipsiți, bolnavi și necăjiți, alinându-le durerile trupești și sufletești și mângâindu-i în nevoi pentru care și noi te lăudăm așa. Bucură-te a poruncilor lui Hristos, vrednică împlinitoare! Bucură-te a celor în nevoi grabnică ajutătoare! Bucură-te că pe cei bolnavi și suferinți i-ai primit! Bucură-te că tu însăți cu dragoste i-ai îngrijit! Bucură-te a copiilor orfani ocrotitoare! Bucură-te a maicilor îndurerate alinare! Bucură-te a celor fără de casă adăpostire! Bucură-te a celor deznădăjduiți întărire! Bucură-te blândă răbdătoarea neputințelor omenești! Bucură-te următoarea dragostei dumnezeiești! Bucură-te, sfântă preacuvioasă Elisabeta, nouă muceniță a lui Hristos! Socotind Dumnezeu să lămurească în focul prigoanei poporul rus cel binecredincios, a îngăduit asupra lui stăpânirea celor fără de lege. Pentru aceasta, ziua și noaptea, cu lacrimi te-ai rugat, stăruind în post și priveghere ca să se izbăvească țara de urgia cea cumplită și încredințând toate voii lui Dumnezeu, i-ai cântat cu umilință, aleluia! Nu s-au sfiit potrivnicii credinței să se ridice asupra unsului lui Dumnezeu, țarul Rusiei, pe care cu defăimare și cu batjocură l-au prigonit. Iar tu, înțelegând încercările și suferințele ce vor veni asupra ta, n-ai plecat urechea la graiurile celor ce te sfătuiau să fugi din calea prigonitorilor, ci cu bărbăție ai ales pătimirea pentru Hristos, de care lucru minunându-ne te lăudăm așa. Bucură-te, mlădiță în pământul rusesc răsădită, bucură-te a noii tale țări, fiică prea iubită, bucură-te că pentru Rusia lacrimi cu amar ai vărsat, bucură-te că în post și priveghere stăruind te-ai rugat, bucură-te că te-ai mâhnit de-a poporului rătăcire, bucură-te că nu te-ai spăimântat de-a vrăjmașilor îngrozire, bucură-te că din pământul rusesc n-ai voit a ieși, bucură-te că ai ales pentru Hristos a pătimi, bucură-te că pe calea crucii cu bărbăție ai pornit, bucură-te că nimic din hotărârea ta nu te-a clintit, bucură-te, sfântă preacuvioasă Elisabeta, nouă muceniță a lui Hristos. Mulțime de necredincioși au năvălit asupra mănăstirii tale cu arme și cu vuiet mare, socotind să o pustiască. Dar, minunându-se de buna rânduială și de multa milostenie ce se făcea întrânsa, au plecat rușinați. Iar tu, cuvioasă, mâhnindu-te că n-ai fost aflată încă vrednică de cununa muceniciei, ai cântat lui Dumnezeu cu umilință, aleluia! N-a întârziat multă vreme ceasul pătimirii tale, că la prealuminatul praznic al învierii Domnului ai fost luată din mijlocul obștii și fiind pusă sub strajă tare, ai fost trimisă în Surghiun, împreună cu credincioasa ta slujitoare, Maica Varvara, iar surorile plângeau nemângâiate de plecarea ta, pentru care și noi cu umilință îți cântăm
cântăm așa. Bucură-te că de prigonitorii lui Dumnezeu nu te-ai spăimântat. Bucură-te că pe aceștia cu îndrăzneală i-ai înfruntat. Bucură-te că ceasul pătimirii l-ai așteptat cu dorire. Bucură-te, duh bărbătesc în femeiască fire. Bucură-te căci cu necinste în surghiun ai fost dusă. Bucură-te că sub strajă tare fără de milă ai fost pusă. Bucură-te cu credincioasa Varvara, ucenica ta. Bucură-te că împreună cu tine a ales ea a pleca. Bucură-te că pe cale lui Dumnezeu i-ați mulțumit. Bucură-te că a pătimit pentru el v-a învretnicit. Bucură-te, sfântă preacuvioasă Elisabeta, nouă muceniță a lui Hristos. Tainică și neînțeleasă minții omenești este rânduiala lui Dumnezeu, că de sânge împărătesc a fost trebuință pentru curățirea păcatelor poporului. Pentru aceasta, cuvioasă Elisabeta, ai fost dusă la Alapaievsk împreună cu ducele Serghei și părinții Ioan, Igor, Constantin și Vladimir cel Tânăr, cu care, gătindu-te de mucenicie, ai cântat lui Dumnezeu Aliluia. Îngrozitoare a fost noaptea muceniciei voastre, că legați la ochi și loviți fără milă ați fost aruncați într-o mină adâncă și, voind vrăjmașii să vă piardă cu totul, au socotit să mistuie trupurile voastre prin foc. Însă, precum pe Daniel în groapa leilor și pe cei trei tineri în cuptor, puterea lui Dumnezeu v-a păzit nevătămați, pentru care și noi, Sfântă Elisabeta, te lăudăm așa. Bucură-te că viața pentru Hristos ți-ai pus! Bucură-te căci ca o jertfă de ardere de tot te-ai adus! Bucură-te împreună cu Varvara, credincioasa ta uceniță! Bucură-te împreună cu Serghei, care a stat tare în credință! Bucură-te cu Ioan, Igor și Constantin, cei asemenea celor trei tineri din cuptor! Bucură-te cu prințul Vladimir cel Tânăr, viteazul pătimitor! Bucură-te cu sfântul țar Nicolae și familia sa! Bucură-te cu sfânta împărăteasă Alexandra, sora ta! Bucură-te că împreună întregiți ceata noilor mucenici! Bucură-te că toți în cămara mirelui acum vă sălășluiți! Bucură-te, sfântă preacuvioasă Elisabeta, nouă muceniță a lui Hristos! Minunată auzire s-a făcut unui țăran venit noaptea la pădure, că din adâncurile minei glasul tău răzbătea, cântând cântări de îngropăciune pentru sufletele celor adormiți și zicând: Fă bine primită, Doamne, jertfa noastră, ce o aducem ție într-un miros de bună mireasmă duhovnicească, și miluiește-i cu mila ta pe toți cei ce-ți cântă cu credință, Aliluia! Minunată s-a arătat în tine puterea lui Dumnezeu, care pe cele neputincioase și slabele face tari, că păzindu-te vie în adâncul minei te-a întărit să îngrijești rănile mucenicilor lui și să îi prohodești după rânduială, iar mai pe urmă sufletul tău curat în împărăția sa l-a luat, ca să-ți răsplătească însutit ostenelile tale, pentru care și noi îți cântăm cu evlavie așa. Bucură-te, sfântă Elisabeta, muceniță preaslăvită! Bucură-te, apărătoarea noastră prea fericită! Bucură-te că frumusețea chipului cu vitejia Duhului ai unit! Bucură-te că adâncurile pământului cu pătimirea ta le-ai sfințit! Bucură-te că de acolo laudă lui Dumnezeu ai cântat! Bucură-te că rănile mucenicilor lui Hristos ai legat! Bucură-te că, săvârșind alergarea, la cele cerești ai suit! Bucură-te că îngerii sufletul tău l-au primit! Bucură-te că pentru pământul rusesc ești ca un soare! Bucură-te, cuvioasă de multe minuni izvorătoare! Bucură-te, sfântă preacuvioasă Elisabeta, nouă muceniță a lui Hristos! Fără de cruci și morminte au voit să vă lase potrivnici credinței pe voi noilor mucenici, cei șapte la număr, dar n-a îngăduit Domnul ca mult pătimitoarele voastre trupuri să fie batjocorite, ci prin economia lui cea înțeleaptă au fost duse în pământul Chinei până la vremea rânduită. Iar noi, bucurându-ne de o purtare de grijă ca aceasta, dăm slavă lui Dumnezeu celui ce se odihnește într-o sfinții săi, cântându-i Aliluia! Minunat semn s-a arătat întru tine, cuvioasă Elisabeta, că de la racla moaștelor tale a curs mir bine mirositor și trupul tău s-a aflat întreg și nestricat. Iar Dumnezeu, care împlinește cererile celor ce-L iubesc pe El, a rânduit ca sfintele tale moaște și ale credincioasei tale ucenice Varvara să odihnească după dorința ta în biserica Sfintei Maria Magdalena din Ierusalim, pentru care și noi, după vrednicie, te lăudăm așa. Bucură-te că cetatea Ierusalimului cu mare cinste a primit moaștele tale. Bucură-te că te-ai adăugat ca un odor de preț la comorile sale. Bucură-te că și cuvioasa Varvara lângă tine odihnește.
Bucură-te că și pe ea tot poporul cu evlavie o cinstește. Bucură-te că Dumnezeu rugăciunea ta cea fierbinte a ascultat. Bucură-te că în biserica pe care tu însăți ai împodobit-o te-a așezat. Bucură-te că celor ce aleargă la sfintele tale moaște ești grabnică ajutătoare. Bucură-te dătătoare de pace și din primejdii izbăvitoare. Bucură-te ceea ce alin inimile mâhnite și împovărate. Bucură-te ceea ce ne mijlocești la Dumnezeu iertare de păcate. Bucură-te, Sfântă Preacuvioasă Elisabeta, nouă muceniță a lui Hristos! Cetele mucenicilor s-au bucurat primindu-te pe tine, cuvioasă Elisabeta, împreună cu noii mărturisitori ai lui Hristos de la Alpaievsk, că în vremuri de aspră prigoană sufletul v-ați pus pentru dreapta credință, defăimând toate bogățiile și slava pământească. Pentru aceea, și în palatele împăratului ceresc, acum sălășluindu-vă, nu încetați a vă ruga pentru noi, cei ce cu evlavie vă cinstim și îi cântăm lui Dumnezeu, aliluia! Harul cel dumnezeiesc, cere-l pentru noi de la Hristos, muceniță Elisabeta, ca urmând vieții tale prea minunate să slujim cu o sârdie celor aflați în nevoi și sufletul nostru să-l punem pentru aproapele. Iar în vremea mărturisirii să stăm tari în credință, având ca ajutor rugăciunile tale, noi cei ce cu dragoste îți cântăm așa. Bucură-te, bună chivernisitoare, că împărțindu-ți averile comoară în cer ai adunat. Bucură-te, prea înțeleaptă, că lepădând slava lumii calea monahicească ai urmat. Bucură-te că prin milostenie porunca dragostei de aproapele ai plinit. Bucură-te că pildă de bunătate și de răbdare ne-ai dăruit. Bucură-te că împreună cu mucenicii de la Alpaievsk, jertfă pentru Hristos te-ai adus. Bucură-te, fericită moștenitoare a bunătăților celor de sus. Bucură-te că pentru cei ce te cheamă în ajutor pururea mijlocești. Bucură-te, nouă muceniță, care pe noi cei vechi de patimi, cu harul Sfântului Duh ne înnoiești. Bucură-te, Maică Preacuvioasă, care a aflat pe mirele tău cel dorit. Bucură-te, crin minunat în văile raiului înflorit. Bucură-te, Sfântă Preacuvioasă Elisabeta, nouă muceniță a lui Hristos. O, Sfântă Preacuvioasă Maică Elisabeta, slăvită muceniță a lui Hristos, primește de la noi păcătoși și nevrednici aceste smerite cântări de laudă și de mulțumire și ne izbăvește cu rugăciunile tale de toată amăgirea celui viclean, ca stând tari în credință să mărturisim cu îndrăzneală pe Hristos până în sfârșit și împreună cu tine în împărăția cerească să ne învrednicim ai cânta aliluia. O, Sfântă Preacuvioasă Maică Elisabeta, slăvită muceniță a lui Hristos, primește de la noi păcătoși și nevrednici aceste smerite cântări de laudă și de mulțumire și ne izbăvește cu rugăciunile tale de toată amăgirea celui viclean, ca stând tari în credință să mărturisim cu îndrăzneală pe Hristos până în sfârșit și împreună cu tine în împărăția cerească să ne învrednicim ai cânta aliluia. O, Sfântă Preacuvioasă Maică Elisabeta, slăvită muceniță a lui Hristos, primește de la noi păcătoși și nevrednicii aceste smerite cântări de laudă și de mulțumire și ne izbăvește cu rugăciunile tale de toată amăgirea celui viclean, ca stând tare în credință să mărturisim cu îndrăzneală pe Hristos până în sfârșit și împreună cu tine în împărăția cerească să ne vrednicim mai cânta aliluia, aliluia, aliluia. Din pruncie ai avut sădită în inima ta virtutea smereniei și a dragostei pentru cei aflați în nevoi, iar sporind cu vârsta și cu priceperea ai viețuit în cumpătare și în întreaga înțelepciune, că nici frumusețea ta cea aleasă, nici bogăția, nici slava acestei lumi nu ți-au plecat sufletul spre păcat, ci în toate cu bună cucernicie ai petrecut, pentru care și noi te lăudăm așa. Bucură-te, mlădiță din vie domnească, bucură-te că ai odrăslit din seminție împărătească, bucură-te că din pruncie în smerenie ai viețuit, bucură-te că părinții tăi dragostea pentru aproapele în inimă ți-au sădit, bucură-te că odată cu vârsta ai sporit în înțelepciune, bucură-te că nu te-ai trufit cu bogăția și bunul tău nume, bucură-te că frumusețea ta pe toți i-a uimit, bucură-te că și cu frumusețea cea din lăuntru te-ai împodobit, bucură-te chip de blândețe și de cuvință în toate, bucură-te și ne învață a te cinsti după dreptate, bucură-te, Sfântă Preacuvioasă Elisabeta, nouă muceniță a lui Hristos. Veniți toți credincioșii să aducem smerite laude și cântări duhovnicești Preacuvioasei Maicii noastre Elisabeta,
care pentru împărăția cerurilor a lepădat bogăția și slava celor trecătoare și cu virtutea milostenii s-a împodobit, iar prin moartea ei cea mucenicească de cununa măririi în ceruri s-a învretnicit. Pentru aceasta și noi cu mulțumire și cu evlavie să o lăudăm zicând: Bucură-te, Sfântă Preacuvioasă Elisabeta, nouă muceniță a lui Hristos! Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.